ziua, bun găsit între prieteni! Cristian Manea este invitatul pe care îl avem astăzi în emisiune din partea prietenei noastre, Beatrice Mercado, editorul revistei Născut pentru Sport. Este președintele Federației Române de Baseball și Softball, arbitru internațional, antrenor, campion național și câștigător al Cupei României la baseball. Îi spun bun venit, bine v-am găsit! Rădumile, mulțumesc pentru invitație, atât ție cât și lui Beatrice. Prietena emisiunii noastre, v-am spus că ne aduce cei mai frumoși invitați și suntem foarte recunoscători pentru asta, pentru că, uite, așa putem să pătrundem în lumea fascinantă a sportului și mai aflăm lucruri, uite, despre baseball astăzi și despre softball. Nu știam că avem noi Federație Română de Baseball și Softball și avem, din 91, nu? Eram sigur că o să începem cu lucrul ăsta pentru că, din păcate, și o spun cu regret, încă avem oameni în România și, din păcate, și din presă chiar, care ne întreabă, da, există baseball în România? Ei bine, dragilor, există baseball în România și există din 1990. Mai exact din 4 februarie 90, când a luat ființă Federația Română de Baseball. Doar de baseball atunci, pentru că în 93 să se alăture și sportul frate al baseballului, este vorba de softball. Așadar, da, niște, deci pasionați, avem, da, niște pasionați de baseball la acea vreme, 1990, și vreau să subliniez lucrul ăsta, uh-huh, au adus baseballul în România. Dar cum v-ați îndrăgostit de acest sport? Pentru că, iată, lucrurile s-au produs imediat după Revoluție. Povestea este lungă și nu știu dacă avem două-trei zile. Dacă avem două-trei zile, putem să vorbim de baseball fără absolut nicio problemă. De la 12 ani a început activitatea mea sportivă. Nu de performanță, este foarte adevărat. Am început cu atletismul, am cochetat ceva cu fotbalul. Apoi am trecut la oină, la sportul nostru național. Și undeva în septembrie 1989... eram foarte supărat atât eu cât și echipa mea la care activam în acel moment. Iar domnul profesor, ca să, nu știu, să ne ridice moralul pentru că pierduse în finala campionatului național, a spus că lăsați măi băieți că de la anul o să ne apucăm de un alt sport, de baseball. Bineînțeles că, na, fiind 89, fiind un sport american, nu am dat prea multă crezare. Ei bine, decembrie 1989 a venit minunata Revoluție, s-au schimbat multe de atunci și imediat, la două luni de zile, a luat naștere Federația Română de Baseball. Se aseamănă foarte mult baseballul cu oina noastră. Am putea spune că oina e un precursor al baseballului sau care e, nu știu, înfrățirea dintre cele două sporturi? Sunt izvoare. Așa. Sunt izvoare. Noi ne-am legat acum foarte mult. Eu am studiat un pic istoria baseballului și istoria oinei împreună cu președintele de la Federația Română de Oină. Sunt undeva paralele, dar noi le-am legat aici în România de faptul că ambele sporturi se joacă cu minge mică, ambele sporturi fac uz de baston de oină, respectiv baston de baseball. Să nu le spunem bâte, pentru că, mă rog, deci, acelea sunt de la știrile de la ora 5. Bâte de baseball, da. Așa se spune, da. Da, haide să le spunem. Da, da, da. Haide să le spunem bastoane. Bastoane de baseball, baston de oină, da. Bun. Da, da. Din ce este confecționat un baston de baseball? Le-ați adus aici să și vedem. Da. E destul de ușor, am pus mâna pe el, nu e atât de greu. Nu este atât de greu, da. E absolut normal să nu fie greu, să ne ajute să lovim mingea. Ăsta e făcut din dur aluminiu și până la categoria de junior mari se folosesc bastoanele de dur aluminiu. Începând cu seniorii, se folosesc bastoane de lemn, sau de composit. Uh-huh. Și aceea este mai mare decât ce aveți dumneavoastră? Acesta este un baston pentru softball, da. Este special de softball pentru că are o zonă de lovire un pic mai mare, da? Și avem aici, dacă pot să mă mișc în cadrul vostru, e ok? Da, cum să nu? Avem și mingea aferentă. Avem, da, și mingea verde, pe care ai observat-o, da, foarte, foarte, da, bine. Această minge verde este minge de softball, este un pic mai mare, este de 11 inci și aceasta este o minge de baseball, da? Are numai 9 inci, este un pic mai mică, este destinată sportului pentru băieți. Uh-huh. În România, da, ne-am clasificat, să spun așa, în
baseball pentru băieți și softball, pentru, și spune denumirea, da? Pentru fete. Pentru, da, fete. E un pic mai, mai soft, un pic mai ușor de a lovi mingea. Cum spuneam, zona de lovire a mingei este un pic mai mare, iar mingea este un pic mai mare, drept pentru care o să lovim mai ușor, mai ușor mingea. Da, în cât timp deprindem loviturile, să zicem, corecte? Imediat. Imediat? Imediat. Poți să lovești o minge care îți vine așa, nu știu, cu viteză, să zic eu, cu astfel de baston îngust? Pentru mine e îngust, nu știu acum. Da. Să-i spunem, da, mai subțire. Da. Da, poți să lovești atâta timp cât există calități motrice, da, cât avem ceva mișcare noi. Coordonarea, presupun că e. Și coordonare, bineînțeles. Da, da. Ține foarte mult de coordonare, dar făcând o paralelă între oină și baseball, la oină mingea este oferită de un coechipier, în timp ce la baseball și softball mingea este aruncată spre tine de un adversar. Pe o anumită direcție, este foarte adevărat, dar e un pic mai dificil, normal. Adversarul nu o să vrea să-ți arunce o minge foarte ușor de lovit, da, și atunci o să încerce să fie cât se poate de dificilă. Sunt acele mingi, le numim aruncări curbe, da, care sunt extrem de dificil de lovit. Sunt profesioniști acele, da. A, nu. Sunt, da, și pentru noi amatorii. Dar din ce vedeam noi în filmele americane, după ce un jucător lovește mingea, trebuie să ajungă la o bază. Care, da, sunt regulile? Da. Ți-am zis, ar trebui o emisiune un pic mai lungă, dar o să o comprimăm. Regulile sunt, sau încercăm să le facem un pic mai simple. Sunt două echipe, ambele formate din 9 jucători. Mă rog, asta este prima garnitură și la una și la cealaltă. Una este în apărare, una este în atac, iar după ce se obțin 3 eliminări ale echipei din atac, se face practic schimbarea, switch-ul între aceste două echipe. Pitcherul, aruncătorul, aruncă către zona de strike, acolo unde se află sau în proximitatea căreia se află batterul, catcherul, prinzătorul, este, da, cel care face, care are mânușile acelea de acolo, da? Nu, asta este o mânușă de prinzător, de infield, de apărător. Așa, da? Da. Toți jucătorii din teren, din echipa aflată în apărare, fac uz de mânușă. Bun. Da? Numai catcherul, prinzătorul, cel care face uz de această minunată cască. Așa, da. Da, sper să o și vadă telespectatorii voștri. Da. Deci această cască împreună cu o platoșă și cu ceva apărători, protecții pentru picioare, e normal, pentru că mai scapă niște mingi. Normal. Da. Ei încearcă să-l elimine pe jucătorul aflat la bătaie, care dorește să lovească mingea, să o trimită în teren și să ajungă la una dintre cele 3 baze aflate în teren. Și să se întoarcă la baza de unde a plecat, așa numită bază casă. Așa, da. Și în momentul ăla, după ce a ajuns la baza 1, 2, 3 și s-a întors de unde a plecat, se înscrie un punct. Am înțeles. Bun. Doar echipele aflate în atac pot puncta. Echipele din apărare nu punctează. Asta, normal, este încă o diferență cu oina noastră, sportul nostru național. De la ce vârstă este recomandat să începem? La noi în România un pic mai undeva la 7-8 spre 10 ani, dar în Statele Unite, acolo unde este mama baseballului, poate chiar și tatăl și frații și unchii, acolo cadoul de împlinire a unui an, da, de viață, da, înseamnă o mânușă, o minge și un baston de baseball. Ba chiar și un compleu pe care, da, scrie, nu știu, este logo-ul formației preferată a tatălui de obicei. Cum arată calendarul competițional la noi în țară? Avem echipe la toate grupele de vârstă, începând de la jucători până în 12 ani, până la seniori. Sunt practic 5 categorii de vârstă. Avem un campionat pe fiecare această categorie de vârstă. Câte ocupă a României, anul ăsta special avem pentru senior, dar și pentru juniorii până în 18 ani, motivul fiind că anul acesta participăm la campionatul european de juniori de la Târnava, din Slovacia. Chiar în iulie ne pregătim intens în momentul ăsta, pentru că preluăm acum
de la fosta conducere a federației, este un pic mai dinamică situația, dar sperăm să avem rezultate bune cu acest lot de juniori, care va fi, după câte am înțeles de la coordonatorii lotului de seniori, va fi și scheletul pentru lotul național de seniori, care va participa de asemenea în grupa B valorică la campionatul european de la Utena din Lituania la începutul lunii iulie. E în aceeași... Sună foarte bine. Sigur, da? Sigur, da? Sigur. Dar pentru telespectatorii care vor să-și ducă, să zicem, copiii, da, la un astfel de club de baseball, să învețe acest sport, au unde să meargă? Sigur că da. Sigur că da. Baseballul s-a dezvoltat foarte mult în țara românească, dacă ar fi să mergem un pic pe provinciile istorice. În țara românească, recte Alexandria, Călăraș și București, da? Iar în București, pentru că suntem o televiziune națională, din ce știu exact, acum, exact. Dar construită, da? Lumea unde se avem clubul sportiv școlar numărul 6, care are secție de baseball, dar ușor, ușor vom veni și în Ilfov. Chiar zilele trecute am avut o întâlnire cu un domn primar din Ilfov, care a marșat pe ideea de a îndeplini atât mie personal, dar cred că fiecărui iubitor de baseball din România, de a îndeplini un vis, de a ne îndeplini un vis și a avea un teren de baseball, doar de baseball. Era următoarea mea întrebare, dacă okay, avem și un super astfel de teren, da, să putem practica așa cum trebuie acest sport. Ca să terminăm cu zonele, mai avem Moldova destul de bine dezvoltată și aici spun despre Roman, despre Botoșan, despre Târgu Neamț, unde avem echipe deja cu istorie, din păcate cei de la Suceava traversează o perioadă destul de să-i spun așa, mai puțin fastă. Și avem un club nou căruia, uite, dacă îmi permiți, îi urez din nou bun venit în Federația Română de baseball și de softball. E vorba de clubul sportiv Eagles Cluj. Este prima entitate sportivă de baseball-softball din Ardeal. Deci nu știu de ce nu s-a dezvoltat acest sport în Ardeal. Dar uite că începe să prindă la Cluj. Cineva, da. Mai avem niște pasionați la Timișoara, pe care sperăm să-i aducem în cadrul federației noastre și să dezvoltăm aceste două sporturi așa cum trebuie. Ba mai mult, să-l dezvoltăm și pe al treilea, care este Baseball 5. Este un... N-aș putea să-l numesc derivat, nu-mi place cuvântul. Așa. Dar este un baseball mai mic, mai simplu, de stradă. Practic... Îl putem juca și se poate desfășura în spatele blocului sau, eu știu, între case. E mult mai simplu. Cum avem și la basket, știți prea bine. Exact. Așa avem exact. Și la baseball. 3 la 3, da? 3 de la 3. Basket, exact. E bine, s-a transformat în baseball, da. 5 la baseball. Uh-huh. Am văzut că ați venit și cu o revistă, revista de suflet a dumneavoastră. Ce putem găsi acolo în paginile ei să ne spuneți? Revista este o parte a sufletului meu. Puteți să o arătăm la cameră, să o vadă și telespectatorii. O arăt eu? Da, țineți-o acolo. Dragilor, o să încerc să fac... 100% sport. Da, exact. Acolo e perfect, da. Uite, gata, hai că sunt aici. Steaua din Africa. Exact, acesta este cel mai recent număr, e ediția de mai. Lucrăm intens la ediția de iunie, pentru că în iunie facem 10 ani de existență pe piața de presă scrisă din România. La mulți ani. Da, e proiectul meu de suflet. Este un proiect pe care l-am început cu niște prieteni din presa scrisă și din România, pe care l-au îmbrățișat foarte, foarte bine. E un proiect în care nu vorbim de cancan, de scandaluri, de lucruri ușoare, de genul ăsta. Este 100% sport, da? Exact. Și vorbim, așa cum vorbește și coperta numărului de mai, vorbim de toate sporturile. Asta contează, pentru că nu avem doar două sporturi pe lumea aceasta, nu avem doar fotbal sau tenis, da? Vrem să știm noutăți din toate sporturile, ce mișcă, da? Și în fotbal american, și în hockey, și în basket, și în not, și așa mai departe. Venind, să spun așa, din extra fotbal, atunci când mi-a trecut ideea minunată de a face această revistă și vorbim la nivelul anilor 2012, când presa scrisă, o știm cu toții, era moarte clinică, încă este, dar
sperăm să mergem mai departe, să ținem... E ca la EKG, mai vezi așa câte o linie, exact, pulsație. Da? Acolo, da, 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 da. Dar cred că dacă facem presă scrisă de calitate, atunci cu siguranță cititorii vor aprecia lucrul ăsta și vor cumpăra produsul nostru. Okay. Revenind, în 2012, venind din Extra Fotbal, mi-a venit chiar ideea să nu scriem nimic despre fotbal. Însă, regretat, au fost două persoane care m-au îndemnat să scriem și despre fotbal și să dăm cezarului ce este al cezarului, aceste două persoane fiind regretatul Cristian Țopescu și Șerban Chiorcel, fostul director de la Sport Total FM, colegii voștri de la Sport Total FM, acum 12 ani. Da. Ce frumos! Și atunci scriem despre, practic, despre toate sporturile practicate în România și nu numai, bineînțeles. Minunat! Vă mulțumim tare mult pentru prezență. Mă bucur că am vorbit despre baseball, despre posibilități, despre faptul că, iată, telespectatorii, dacă vor, pot să încerce, da, să vadă cum este frumusețea acestui sport. Eu vă aștept în continuare aici, între prieteni, să mai veniți pe la noi. Poate veniți data viitoare și cu niște cupe, medalii obținute, iată, proaspăt de la competițiile ce urmează. Mulțumim mult, în primul rând, pentru invitație și pentru susținerea baseball-ului și softball-ului în România. Cu mare drag, mulțumim. În contextul războiului din Ucraina s-au înmulțit atacurile cibernetice. Autoritățile au identificat cel puțin 3 grupări de criminalitate cibernetică asociate cu instituții din Rusia și care au desfășurat acțiuni de criminalitate informatică în România. Cum ne putem proteja de atacurile cibernetice? Discutăm chiar acum cu Silviu Stahie, consultat în securitate cibernetică. Este acum în direct cu noi prin Skype. Bine te-am găsit, Silviu! Bună ziua, bine v-am găsit! Silviu, ce se întâmplă cu aceste atacuri cibernetice și cum ne putem da seama dacă suntem victimele unui asemenea atac? Au fost mai multe probleme în ultimile săptămâni, pornind de la atacuri împotriva utilizatorilor, consumatorilor simpli. Dacă ne uităm aminte, primeam tot felul de mesaje cu de sărbători, cu urări de la urări video de la prieteni, de exemplu, în care încercau să instaleze diverse aplicații. Apoi am văzut atacurile asupra unor instituții din România. Grupări diferite, interese diferite, dar este clar că acum începem și noi să simțim un pic presiunea conflictului de la graniță. Grupările care și-au manifestat deja interesul în a lansa atacuri împotriva țărilor aliate Ucrainei au început să-și facă prezența și în România și probabil că vom începe să trăim de acum încolo cu genul acesta de pericol, mai ales împotriva organizațiilor și companiilor, că pot fi oricând lovite de către genul acesta de atacuri și pot avea de suferit dacă nu se protejează, bineînțeles. Ca și consumatori, putem să avem grijă, de exemplu, ca toate dispozitivele inteligente pe care le avem în casă și, din experiența noastră, oamenii au foarte multe dispozitive inteligente în casă și nu știu de ele, le-au cumpărat, le-au băgat în priză, le-au cumpărat la internet și au uitat de ele și fac treaba, dar ele trebuie ținute la zi, trebuie verificate dacă mai sunt suportate de către producători, pentru că reprezintă vulnerabilități. O parte dintre atacurile pe care le-am observat, de exemplu, împotriva instituțiilor din România, cele care au blocat accesul la anumite site-uri, se realizează prin rețele din acestea de dispozitive inteligente compromise în lume. Termostate, frigidere, nu contează, orice are legătură la internet, dacă are o vulnerabilitate, poate fi compromis și poate fi refolosit pentru a duce mai departe atacuri. De aceea, ca și consumatori, ce putem ne face cel mai simplu este să avem grijă că dispozitivele noastre sunt la zi și că încercăm să ne locuim pe cele care sunt mai vechi. Asta înseamnă să facem update-uri, asta înseamnă poate și să ne reînnoim sistemul de operare, să apelăm la o nouă variantă? Sigur, update-urile sunt pe primul loc întotdeauna. După cum spuneam, uităm de foarte multe ori să verificăm dispozitivul pe care îl avem dacă au update-uri. Cel mai bun exemplu de un asemenea dispozitiv uitat este routerul de internet. Da? Calea de acces în casa noastră
De cele mai multe ori are nevoie de update-uri din acestea manuale. El, sunt puține rutele cu piață care își fac update-uri în mod automat. Cele pe care le primim de la companiile care ne oferă internet sau cele pe care le cumpărăm noi, de cele mai multe ori trebuie ținute la zi manual. Și acestea sunt cele mai des atacate pentru că sunt și cele cu potențialul cel mai mare. Un router din acesta compromis dă acces într-o întreaga infrastructură pe care o avem vrem în casele noastre. De aceea, de exemplu, să verificăm dacă routerul nostru mai are update-uri de securitate, dacă mai este suportat, dacă are vreun update, trebuie să fie o activitate pe care să o realizăm cât de des putem. Și bineînțeles, la fel și pentru laptopuri, telefoane, mai vedem câteodată notificări de la telefon, de exemplu, care ne bate la cap că a apărut o nouă variantă, că ar fi bine să o instalăm și mulți utilizatori dau swipe, ignoră update-ul respectiv pentru că este un proces un pic de durată și poate nu vor să dea restart într-o cealaltă telefon, dar... Și-ți papă și din memorie să știi aceste update-uri. Știi prea bine că da. Dacă stai prost așa cu memoria, este. Nu prea vine să faci un update. Dacă toate se întâmplă și asta. Dar notificările acelea și bătaia cea la cap cu care ne-am obișnuit de la companii să instalăm update-uri, să dăm restart-uri, sunt foarte importante din punct de vedere al securității. Dar un firewall, cu ce ne ajută? De cele mai multe ori, ceea ce numim firewall, la nivel de consumator, este integrat deja în routerul care, despre care vorbim mai devreme, cel care, care permite traficul în casă. În esență, este ca un portar care lasă doar pe cine trebuie și oprește pe cine nu trebuie în casa noastră. Și funcționează și în sens invers, în sensul că nu ne oprește atunci când vrem să ne conectăm la internet, dar când cineva încearcă să intre în casa noastră, oprește genul acela de conexiuni. Este o componentă foarte importantă, o avem, chiar dacă nu știm că o avem în general, iar la companii, bineînțeles, este cu toată situație, acolo sunt soluții dedicate, nu se bazează pe soluțiile integrate în rutere, dar sunt și acolo foarte importante din punct de vedere al securității. De exemplu, în cazul atacurilor pe care le-am observat de tip DDoS împotriva instituțiilor din România, majoritatea instituțiilor care au fost afectate și ale căror servicii nu au fost disponibile, nu aveau niciun fel de sisteme de protecție împotriva atacurilor de DDoS și acest lucru s-a văzut. O companie care vrea să-și țină, de exemplu, site-ul de vânzări în picioare, va instala, va folosi o asemenea protecție împotriva de DDoS pentru că nu vrea ca serviciul său să fie inaccesibil. De aceea, atacurile pe care, de exemplu, le-am observat împotriva instituțiilor și companiilor de spune trecute au servit și un al doilea rol, acela de a ne arăta unde sunt probleme și unde ar trebui să rezolvăm problemele respective. Silviu, dar să zicem că am, nu știu, picat așa, victima unui atac cibernetic și nu ne mai merge site-ul. Ce facem? Cum ne adresăm ca să rezolvăm problema? În general, când se întâmplă genul acesta de atacuri, sunt greu de rezolvat de cei care au site-uri respective. De exemplu, să zicem că este o firmă oarecare de vânzări, nu are site-ul pe propriul său server, ci a închiriat serverul de la o companie care oferă genul acesta de servicii și atunci compania respectivă trebuie să rezolve situația. Dar este și datoria firmei de a avea grijă ca acest lucru să nu se întâmple și mai ales să învețe din lecții. Un atac de succes împotriva site-ului unei companii este o problemă, dar în același timp este și o lecție foarte importantă și trebuie văzut imediat ce putem face pentru că acest lucru să nu se mai întâmple în viitor. Silviu, îți mulțumesc tare mult pentru informații. Hai că ne-ai liniștit așa, o să ținem cont de sfaturile tale, să fim atenți, să avem toate cele pregătite, update-uri, soluții antivirus și, Doamne ajută, să nu picăm victime unui atac cibernetic. Să ne revedem cu bine și data viitoare. Îți mulțumim frumos! Cu cea mai mare plăcere! Mulțumim!
Perioada examenelor este una de o importanță mare în viață și poate fi suficient de stresantă pentru elevii și studenții care urmează să susțină probele de foc. Pentru a afla cum își pot gestiona emoțiile, ce strategii să adopte ca să-și crească șansele la rezultate bune și ce pot face părinții pentru a-și susține copiii, discutăm astăzi cu Andrei Ionel Mocanu, psiholog cognitiv-comportamental. Bine te-am găsit, Andrei! Sărnă! Bine te-am găsit. Uite, stăm să ne gândim așa că o să urmeze pentru unii dintre elevi examene grele. Ei studiază intens zilele acestea. Automat ne gândim și noi cum eram pe vremea noastră când ne pregăteam pentru examene. Imposibil să nu simți acolo niște emoții. Doar că dacă sunt prea puternice, riști să te sabotezi, să fii învățat un an, doi, trei, patru degeaba și să nu-i dai randamentul scontat atunci. Exact. Faptul că avem emoții deja e un mare plus. Asta înseamnă că atât creierul nostru, cât și corpul nostru este pregătit să facă față unor situații importante sau chiar stresante din viața noastră. Deci ar fi fost o problemă să nu simt lucrurile acestea. Apropo de ce spuneai tu, că ne întoarcem cumva și noi la experiențele pe care le-am avut și trecând prin aceste situații, mi-aduc aminte de una din profesoarele mele care îmi spunea la un moment dat: știu că în momentul acesta tu vezi examenul ca pe un balaur cu 7 capete. O să vezi că după ce se termină nu e atât de greu. Și mi-a rămas în minte expresia aceasta, pentru că, într-adevăr, eu așa îl vedeam. Le vedeam ca fiind ceva super important, greu de dus, dificil. Și, bineînțeles, că având o astfel de interpretare, mergeam mai departe cu multă, multă anxietate. Lucrul acesta îl duc și eu mai departe cu cei cu care lucrez și le spun că, într-adevăr, e normal să-l vezi așa, doar că totul pornește de la interpretările noastre. În modul în care noi evaluăm acea situație, dacă o evaluăm ca pe o situație periculoasă, ok, nu o să obțin o notă bună, trebuie să fiu bun ca să obțin o notă mare, o să mă fac de rușine în fața celorlalți și așa mai departe, este normal ca eu să văd totul ca pe un pericol și atunci eu să fiu anxios, să fiu stresat și să nu fac față unor situații de genul acesta. Sau să fac față, dar cu un stres foarte mare și cu un consum foarte mare de energie. De aici cred că este foarte important, atât noi ca părinți, cât și ca profesori, să cultivăm cumva această reevaluare cognitivă. Adică să ajutăm copiii să vadă examenul ca pe o oportunitate de exprimare până la urmă, ca pe o modalitate în care tu ești în față și arăți ceea ce ai învățat tu și comunici ceea ce simți tu și ceea ce ai reușit tu să acumulezi până acum. Nu neapărat ca pe un test, nu neapărat ca pe un examen de care suntem, nu știu, condiționați pentru a merge mai departe. Pentru că am avut situații în care copiii erau în clasele 1-4 și vorbeau deja despre note și despre importanța notelor pentru a intra la liceu. Wow. Adică era mult prea devreme, da, să se gândească ei că note calificative, pentru că ei aveau calificative, sunt foarte importante pentru admiterea la liceu. Dar aceste lucruri vin cumva pornind de la părinți, pentru că îmi doresc să intre la un liceu bun și pun presiune pe el pentru că așa cred că îl motivez. Da? Sau de la profesori, pentru că în ultima perioadă se pune accent ca elevii să ia note mari pentru că sunt într-o școală de renume și este important să am o medie finală bună și pe școală. Și să ții renumele școlii. Da. Ceea ce înseamnă iar o altă presiune, că eu trebuie să fac față, că este important, că este dificil. Și aceste evaluări cognitive s-ar putea să mă facă pe mine să clachez în anumite situații. Dar ce se întâmplă? Spre exemplu, în fața foii. Da, uite ce se întâmplă. Cu un elev care a fost bine pregătit pe tot parcursul anilor, aflat acolo, în fața foii, la examen, ce se întâmplă în momentul în care este copleșit de emoții și automat o dă în bară atunci și s-a pregătit degeaba și o să vezi că o să ia o notă mică? Ce se întâmplă atunci în mintea lui, în corpul lui? Se blochează în aceste evaluări. Este dificil, nu fac față, nu mi-amintesc nimic, nu știu să fi citit, nu știu să rezolv. Fiind cumva condus de astfel de gânduri, automat emoțiile tale negative se intensifică. Este normal să avem emoții la o intensitate, să zic, medie, da, puternică, dar important este ca eu să reduc această intensitate având gânduri precum este normal, îmi dau un timp, respir, recitesc subiectele, nici de cum nu mă apuc, am primit foaia, deja am citit în mare și încep să rezolv, da, pentru că nu mi-ofer spațiu să mă relaxez și să încerc să mi-aduc aminte. Că până la urmă, examenele de astăzi, din ce am văzut în ultima perioadă, nici nu se mai bazează foarte mult pe învățatul acela mecanic, pe un material reprodus,
da, în care noi învățam comentarii pe de rost și trebuia să le spunem cuvânt cuvânt. Acum nu, ți se oferă libertatea să te exprimi, ceea ce înseamnă că este foarte important ca tu să fii conștient, să fii atent, să citești foarte bine subiectul și chiar dacă nu este pe ceea ce ai învățat tu, să încerci să faci conexiune cu conexiuni între informațiile pe care le-ai citit de-a lungul timpului și să încerci să rezolvi. Dar să n-ajungem nici în extrema cealaltă, în care tu te duci încrezător la examen și zici gata, eu n-am nicio problemă, eu stăpânesc materia, excelent, am făcut de 10 și te trezești că ți este corectată lucrarea și iei un 7 sau un 6. Da, din păcate există și varianta aceasta. Asta și datorită faptului că poate nu există o monitorizare echilibrată din partea părinților și datorită faptului că în anumite situații primim note mari pe alte criterii și atunci îmi creez în minte evaluarea aceasta că sunt bun, că mă descurc, că fac față și când ajung în fața unui examen îmi arată de fapt valoarea mea în momentul respectiv, da. Cunoștințele mele, că de fapt examenul nu ne evaluează pe noi ca persoană, ci ceea ce am reușit noi să dobândim pe partea aceasta de abilități academice. De-aia sunt și anonime lucrările, da, știi prea da, bine, da. Și corectate de alți profesori. În situația aceasta, întorcându-mă la întrebarea ta, cred că este foarte important ca împreună cu copilul să stabilim un program pentru a învăța. Dar stabilesc o rutină în care văd ce am de învățat, da? Văd ce știu foarte bine, ce nu știu foarte bine și în funcție de zilele pe care le mai am până la examen, încerc să să fragmentez materia astfel încât să mă asigur că am timp suficient să învăț tot. De asemenea, este important pentru noi ca și părinți să monitorizăm acest proces. Nu înseamnă că dacă l-am făcut, copilul a fost de acord, se va și ține de el. Are nevoie de monitorizare. De asemenea, în programul acesta este foarte important să le oferim un spațiu. Dar nu învățăm până în ultimul moment, nu învățăm și duminica. Încercăm să stabilim o dată în săptămână, nu știu, sâmbătă, duminica, o zi în care lăsăm cărțile în altă parte, nu vorbim despre școală, nu vorbim despre examen, să fie un moment în care, nu știu, ne plimbăm, vorbim despre filme, vorbim despre colegi și așa mai departe, pentru că astfel de momente le oferă copiilor acel răgaz de a respira, de a se relaxa, de a se îndepărta puțin de sfera asta de anxietate, de evaluare și totodată mi oferă și mie ca părinte posibilitatea să aflu ce stă în spatele gândurilor lui, ce gândește el de fapt, ce îl sperie, ce știe el despre examen. Pentru pregătirea pentru marele examen, oricare ar fi el, evaluarea națională, bacalaureat sau un examen important, admiterea la facultate, este important pe parcursul anului școlar să mergem la competiții, la olimpiade, care ne pregătesc un pic așa cu atmosfera și cu aceste emoții despre care vorbim? Da, eu sunt total de acord. Știu că sunt școli particulare care au scos cumva participarea elevilor la concursuri sau olimpiade. Nu aș vrea să trecem nici în extrema aceasta, dar nici în cealaltă extremă în care performanța cadrelor didactice este măsurată în funcție de numărul elevilor și olimpici, notele pe care le au elevii la olimpiadă. Mi se pare foarte important ca noi să ajutăm copiii să treacă prin astfel de emoții, să facă față, pentru că, ok, am fost la olimpiadă, am luat 7, am luat 8, nu am mers mai departe, nu este nicio problemă, dar este o experiență care te ajută să-și gestionezi emoțiile, experiență care îl va ajuta pe el într-un examen important, cum este cel din clasa 8-a sau cel din clasa 12-a. Uh-huh. Deci consider util să mergem, dar fără o presiune, ci mai degrabă pentru hai a testa. Exact, da. Pentru a testa. Hai să vedem ce-ți place, cum ți se pare examenul, cum a fost pentru tine până la urmă această experiență. Și de acolo să luăm lucrurile acestea bune care să-l ajute pe copil să reevalueze un examen. Dar dacă e să avem un eșec, uite, la unul dintre asemenea examene, cum gestionăm mai departe eșecul? Te referi acum la un examen gen evaluare națională. Da, un okay. Examen important pentru noi. Ne doream să ajungem la o anumită școală, la un anumit liceu. N-am întrunit punctajul dorit. Sigur. Profesorii au pus presiune pe noi, au pus și părinții presiune pe noi și asta bun. Este, n-am putut. Bun. Dacă vorbim de nota generală, dacă nu a fost pe măsura așteptărilor, din punctul meu de vedere este normal să fim alături de copil, să normalizăm, să încercăm să nu găsim greșeli pe ideea de noi învăța suficient, nu te-ai concentrat, am spus eu și așa mai departe, ci să vedem ce avem de făcut. Ok, care sunt opțiunile noastre în momentul acesta? Ai luat 8, da? Noi ne doream să fie peste 9. S-ar putea să nu intrăm acolo unde ne-am dorit noi. Hai să vedem ce putem să facem. Putem să intrăm la un liceu, putem să ne pregătim un an, să dăm diferențe și să ajungem acolo unde îți dorești tu. Cred că este foarte important să mergem mai degrabă pe rezolvare, pe normalizare, da? Se întâmplă în viață, nu întotdeauna obținem ceea ce ne dorim și să încercăm cumva să vedem în viitor cum putem rezolva această
situație. Pentru că se poate ca el să ajungă la un liceu la care nu-și dorea, dar la care să se descurce foarte bine, să-i placă, să se adapteze și nici să nu mai fie nevoie să-și schimbe liceul. Asta dacă vorbim pe partea de note. Dacă ne referim, nu știu, de probleme la o singură probă, nu știu, nu am reușit să ajung, mi s-a făcut rău, proba a fost anulată, n-am dus-o până la capăt. Și aici încercăm să ne gândim ce avem de făcut. Ok, sunt două probe la care ai trecut, ai obținut note, sunt recunoscute, asta înseamnă că la următoarea testare te vei pregăti doar pentru o singură probă. Da, adică și aici unde nu e neapărat de dorit, putem găsi lucruri plăcute și putem cumva să ne axăm pe ce avem de făcut, din nou pe rezolvare de probleme și mai puțin pe cât de groaznic e că nu te-ai descurcat, n-a fost bine. Da? Întotdeauna încercăm să ne centrăm pe ce avem de făcut, astfel încât să învățăm din toate situațiile acestea ce putem să facem diferit data viitoare. Știi că cred că în 80% din cazuri, în cazul unui eșec, părintele spune că de ce n-ai învățat, că ai văzut Andreea, n-a ieșit din casă toată vara și acum e la medicină și tu n-ai reușit să intri. Cum gestionezi tu cu tine, ca părinte, toate aceste vorbe, să zic, sau toate aceste lucruri care îți vin pe momentul acela? Da, din păcate, cu părinții intrăm mult mai mult în competiție cu ceilalți părinți și cu alți copii decât intrăm noi ca și copii. Este foarte important aici să înțelegem că suntem diferiți. Că, ok, eu am fost bun pe partea de literatură, nu știu, am citit, mi-a plăcut foarte mult să citesc, iar el are alte inclinații, este bun la matematică, nu îi place să citească la română. Și atunci, în loc să vin cu astfel de comparații, care de cele mai multe ori fac să ne distanțăm cumva, pentru că deja mă compar, nu-ți place, nu ești mulțumit, încerc să mă gândesc la metode prin care să-l apropii mai mult de citit. Da, fie citim împreună sau fie pregătim, așa cum spuneam, fragmentăm, uite, citești cartea aceasta sau mergem împreună și alegem ceva ce ar putea să citească. Mergem într-o librărie și îl învățăm de mic pe copil să se acomodeze cu cititul, tocmai pentru că îl văd încă din clasele primare care abilități pe partea asta de logico-matematică și nu îi place literatura și încerc să-l apropii. Deci ideea aceasta de reproș, cred că de aici am pornit, pe ideea de reproș nu ne ajută. Pe cei mai mulți dintre noi nu fac altceva decât să ne diminueze stima de sine, încrederea că celălalt este mai bun, că eu nu sunt la fel, că nu am făcut față. Ce putem noi să facem ca și părinți este să conștientizăm că suntem diferiți, da? Că el nu este o extensie a mea, este o ființă separată, cu abilități, cu nevoi, cu dorințe diferite și este normal să obțină alte rezultate față de ceea ce îmi doream eu. Unii părinți aplică sistemul acesta de recompense. Dacă băiatul meu intră la X liceu, X facultate, X școală, atunci iau, nu știu, un calculator, ce-și dorește el, o vacanță, o mașină și așa mai departe. E ok să aplicăm aceste recompense în ideea de a-l, nu știu, împinge așa de la spate să învețe? Da, eu sunt de acord cu ideea de recompense, dar nu în astfel de situații. Adică mi se pare destul de mare copilul pentru a alege liceul, pentru a fi implicat în stabilirea unui profil, dar pe ce să meargă mai departe, încât să mai fie influențat de mine cu motivații din acestea externe. Pentru că aici nu vorbim de efectul imediat, sigur, s-ar putea ca el să ajungă și să intre acolo unde îmi doresc eu, dar efectul pe termen lung s-ar putea să fie unul de neîncredere, de nesiguranță, de insatisfacție, stres, pentru că am ajuns, nu știu, la ce liceu cu un profil unde eu nu mă potrivesc și nu-mi place. Și atunci, cumva, ajung pe termen lung să am mai multe riscuri decât beneficii. Apropo de motivație, cum îi motivăm pe copii, fără să apelăm la comparații? Așa cum spuneam, este important să-i monitorizăm de mici, chiar și pentru examen. Ok, n-am făcut treaba asta în 1-4, s-a descurcat foarte bine copilul, da? A trecut în clasa 5-6 și cumva motivația lui scade. Este foarte important să-l monitorizăm, este foarte important să existe discuții despre ceea ce înseamnă școală, să existe discuții despre ceea ce învață el, despre ce ai învățat și ce urmează să faci. Adică să fim prezenți acolo, să mergem frecvent la școală, să discutăm, să păstrăm legătura cu diriginta, astfel încât copilul să vadă că pentru noi școala este importantă, că îi oferim atenție, că există o monitorizare pe partea aceasta de teme, de verificare, da, poate nu sună neapărat cel mai bine, dar să nu lăsăm cumva pe ideea de e mare, se descurcă, o să învețe, pentru că ne putem trezi într-o situație în care, ok, am rămas foarte mult în urmă la matematică și nu... Se întâmplă așa că elevii trag tare pentru examenul respectiv, pentru evaluarea națională, pentru admiterea la liceu și așa mai departe, și apoi se relaxează brusc, spun, gata,
gata, am trecut hopul ăsta, păi 2-3 ani până termin eu, da, ciclul ăsta, pot să stau liniștit. Da, se relaxează, aici e cu du-te vino. De cele mai multe ori ce am sesizat este că în clasa a 5-a, în clasa a 9-a, când copiii schimbă ciclu de învățământ, cumva profesorii vin cu diverse evaluări. Unde aceste evaluări scot la suprafață relaxarea lor, pentru că de cele mai multe ori notele sunt destul de mici, odată pentru că ei se relaxează și odată pentru că profesorii au tendința să fie destul de exigenți pentru a le demonstra că nu sunteți unde trebuie și trebuie să învățați. Lucru care iar poate avea două fațete, pentru că pe mine poate să mă motiveze, dar pe tine s-ar putea să te întristeze și să spui că nu ești pregătită, că nu-ți place, că nu ești suficient de bună. Da? Deci aici este cumva important să păstrăm acea monitorizare, cum spuneam, încă din clasa a 5-a, a 6-a, a 9-a, unde ei au tendința. Plus că apare și, apropo de stimă de sine, sunt mare, am ajuns deja la liceu, mă descurc, da, și las totul așa pe partea aceasta de relax. Nu, este important ca noi să fim prezenți și conectați la viața școlară a copiilor. Sunt exerciții așa scurte și eficiente pentru copiii care se simt copleșiți de emoții în fața examenului. Uite acolo, în sala în care are loc examenul, cu puțin timp înainte. Da. Pot face ceva atunci când simt că le tremură acolo sufletul în ei sau le transpiră palmele? Da, în general încerc să-i ajut să se conecteze cu ceva din exterior. Pentru că de cele mai multe ori în situația aceasta ei sunt conectați pe trăirile lor fizice. Inima bate puternic, îmi tremură palmele, îmi tremură picioarele, nu mi se face sete, nu pot să mai respir și așa mai departe. Și ei, centrându-se pe senzațiile acestea, aprofundează cumva teama lor și anxietatea. Și atunci este foarte important să învățăm să respire corect și să se centreze pe lucruri din exterior. Fie că îi pun să simtă cumva textura băncii pe care stau, fie că îi pun să se joace, da, ok, ai pixul, dar te plimbi cu degețelele dintr-o parte în alta pe pix, astfel încât să-i simți forma, să-i simți textura și astfel să se centreze de pe senzațiile lor fizice pe ceva exterior, astfel încât să se concentreze și să se aducă cumva în momentul prezent, aici și acum. Există modalități de relaxare imediat după un examen, pentru că, să recunoaștem, este un stres foarte mare. Sunt copii care leșină, efectiv leșină, după ce au terminat examene, pentru că este un consum incredibil. Este normal, pentru că din punct de vedere fiziologic, creierul adolescenților nu este matur și atunci ei au astfel de situații când sunt copleșiți de emoțiile pe care le simt, tocmai pentru că se axează, așa cum spuneam, pe reacțiile lor fiziologice. Este foarte important în astfel de situații să îi deconectăm puțin de la ceea ce s-a întâmplat, să îi centrăm pe respirație, să se concentreze, ok, respiri, sunt aici, ține-mă de mână, da? Astfel încât să se concentreze din nou pe strângere și pe palma celuilalt, nici de cum pe senzația lui de, nu știu, de leșin, amorțeală și așa mai departe. Eu întotdeauna folosesc partea aceasta de respirație, mi se pare cea mai utilă. Respirăm pe 1, 2, 3, 4 și expirăm pe 1, 2, 3, 4, 5, 6 în funcție de organismul fiecăruia. Să se concentreze puțin pe partea aceasta de respirație, astfel încât creierul să se oxigeneze și ei și corpul lor să se relaxeze. Cum gestionăm dezamăgirea sau faptul că te simți nedreptățit de o anumită notă? Să spunem că tu ți-ai făcut acolo calcule, tu credeai că o să iei, nu știu, 9 și ceva, corectarea 8 și ceva. Ai făcut o contestație, nu ai obținut nota potrivită. Tu în continuare, îți dai seama, ai rămas acolo cu ceva. Cum gestionezi acest lucru? Prin normalizare. I-aș normaliza că și eu m-aș simți la fel în situația respectivă, că mi se pare normal să-i fie dificil și să se simtă neîndreptățit, dar atât timp cât baremul și reevaluarea cumva scot la suprafață aceeași evaluare, aceeași notă, nu avem altceva decât să ne centrăm pe ce avem de făcut mai departe, dar normalizându-i emoția. Este normal să fii dezamăgit, este normal să te simți trist, tocmai pentru că știu cât ai muncit, știu că ți-ai dorit. Dar așa cum spuneam și mai devreme, în viață nu se întâmplă întotdeauna ceea ce ne dorim. Nu întotdeauna primim evaluările pe care noi le credem. Apropo și de ce spuneai tu, că uneori spun, ok, mă descurc, fac față, nu mai învăț, este important aici să ne autoevaluăm cât se poate de corect și de realist. Iar asta o facem cumva dacă învățăm în mod constant, dacă mergem la examene, dacă mergem, eu recomand întotdeauna o evaluare externă. Ok, mergi la un profesor care nu este din școală, vezi că el fiind din exterior poate să observe anumite lucruri, vezi ce-ți spune că nu este suficient consolidat acolo și încearcă să lucrezi pe partea aceasta. Cred că astfel de experiențe ne ajută cumva să trecem mai ușor peste dezamăgire.
dezamăgire. Evaluarea corectă întotdeauna ar trebui să ne ajute să ne autoevaluăm și noi corect. Andrei, îți mulțumesc tare mult pentru discuția de astăzi, a fost minunată și sper că le-am venit în ajutor telespectatorilor ce au copii care se pregătesc pentru examene. Suntem alături de ei să reușească și dacă nu reușesc, nu e așa mare tragedie. Să mai vii pe la noi să mai povestim. Drag, mulțumesc de invitație. Mulțumim frumos. Iar acum, dragii mei, mergem la Cezara Munteanu. Vă fac poftă cu nou turcesc. Bună, dragilor! Mă bucur să ne revedem la o nouă rețetă pe canalul de YouTube. O să vă zic bună dimineața pentru că vom pregăti ceva super delicios pentru micul dejun. Și anume, astăzi o să facem împreună ouă în stil turcesc. Ouă poșate cu iaurt. E o rețetă extrem de simplă, dar super delicioasă și trebuie neapărat să o încercați. Haideți să vedem de ce vom avea nevoie. Pentru rețeta de astăzi vom avea nevoie de 2 ouă, bineînțeles, 300 de grame de iaurt grecesc, 2 căței de usturoi, 30 de grame de unt, piper roșu după gust, un praf de sare, mărar și acesta este opțional, îl punem cu iaurtul, dar dacă nu vă place puteți să-l evitați, însă eu îl ador, și un pic de zeamă de lămâie ca să poșăm ouăle, un pic de ulei de măsline, cam o lingură. Și ca să savurăm la final aceste ouă în stil turcesc, bineînțeles că am pregătit niște lipii. Le-am făcut noi mai devreme, se fac foarte ușor, o cană de făină, 3 linguri de iaurt, un pic de sare, le amestecăm, le punem în tigaie și gata. Dar puteți să le savurați și cu pâine sau cu orice altceva aveți voi poftă. Haideți să ne apucăm de treabă. Mai întâi o să pun apa la fiert, eu am pornit deja plita, pentru a poșa ouăle. Acum, ca să obținem ouă poșate perfecte, pentru că știu că multor oameni le se pare foarte dificil să le facă așa, e bine, vă zic că nu este deloc complicat. Ideea este să avem apa care fierbe, să nu fie o cantitate foarte mare de apă, cât să depășească puțin nivelul oului, dar nu trebuie să le înecăm într-o mare de apă. După care am pregătit aici o sită, o strecurătoare. O să punem oul când îl spargem în ea, iar cantitatea de albuș în exces se va elimina, cea care este un pic mai moale, mai apoasă și care de obicei formează acele fâșii albe în oul poșat, da? Le eliminăm ca să obținem forma perfectă. Și de asemenea, mai scurgem un pic de zeamă de lămâie peste ou înainte să îl punem la fiert. Sau puteți să puneți și o linguriță de oțet în apă, dar sunt persoane cărora nu le place gustul de oțet și atunci vă zic, nu este nevoie să folosiți oțet neapărat, puteți să puneți un pic de zeamă de lămâie și aceasta este opțională pentru că dacă apa fierbe și am eliminat excesul de albuș, atunci nu ar trebui să avem nicio problemă, iar ouăle le lăsăm pentru 2 minute și jumătate, 3, în funcție de cât de tari vă plac dumneavoastră, însă mie de obicei îmi plac să fie cât mai moi, să curgă gălbenușul. Și cât timp aștept să fiarbă apa pentru ouă, o să mă apuc să curăț usturoiul pe care îl mărunțim, îl amestecăm cu iaurtul, punem un praf de sare și mărarul pe care îl tocăm. Iar între timp, de asemenea, într-o altă tigaie de pe foc, o să punem la topit untul. Deci, am vorbit mult, haideți să și facem ceva, nu? Untul nostru s-a topit, în momentul în care s-a topit și începe să se facă puțin maroniu, adăugăm piperul roșu și o lingură de ulei de măsline. Un ou se poșează, imediat îl scot, voiam să vă zic că ele trebuie scoase pe un șervețel de hârtie și tapotate de excesul de apă. Thank you.
Sosul de unt și piper roșu este gata, îl lăsăm deoparte. Iaurtul, voiam să vă zic că ar trebui să fie la temperatura camerei sau, dacă abia l-ați scos din frigider, puteți să-l puneți deasupra unui vas care aburește și o să se încălzească. Și îl pun aici în vasul final în care vom servi ouăle. Am mărunțit usturoiul, o să amestec iaurtul cu usturoiul și o să tai și niște mărar. Yummy! O rețetă extrem de simplă pentru micul dejun, super sănătoasă, delicioasă, cu gust de vacanță, că doar sunt în stil turcesc. Bine, a fost o mare controversă pe internet că sunt în stil turcesc, că nu sunt. Acum ce mai contează, important e că sunt bune. Punem și mărarul și un pic de sare în funcție de gust. Iar piper nu mai adăugăm pentru că l-avem deja în sosul de unt. Voiam să vă zic că ouăle trebuie scoase pe un șervețel de hârtie și tapotate cu șervețelul de excesul de apă. Bun, și primul ouț este gata și o să-l pun aici peste iaurtul nostru. Ușor, ușor. Ouăle noastre sunt gata, iaurtul de asemenea, trebuie să mai adăugăm doar sosul și după aia să savurăm. Ați văzut ce rețetă extrem, extrem de ușoară. Perfectă pentru micul dejun, că nimeni nu se complică foarte tare la micul dejun, nu-i așa? Iată că am ajuns și la finalul rețetei de astăzi, repede, nu? Perfect pentru micul dejun, ceva rapid, pentru că nu ne place să ne complicăm. Am făcut ouă în stil turcesc, ouă cu iaurt, abia aștept să le savurez în casă miroase a primăvară, de la mărar probabil. Nu uitați că dacă vă place și această rețetă, să vă abonați la canalul meu de YouTube, să apăsați pe clopoțel ca să fiți la curent cu tot ceea ce postez și, bineînțeles, împărtășiți rețeta cu persoana cu care v-ar plăcea să o savurați. Ne vedem data viitoare, poftă bună!